Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina pentru cei care nu mă cunosc sau care sunteți pentru prima oară pe acest canal. Și mă bucur să vă am alături pe toți, atât dragii mei abonați cât și cei care poate, cum am mai spus, sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură generală pentru luna lui noiembrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un amănunt important, și anume faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că, dragilor, luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți urmări și celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, așa cum am obișnuit, scoatem câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii lui noiembrie. Da? Și avem aproape 4 săptămâni complete. Și haideți să vedem ce va duce prima săptămână. Prima săptămână avem buvnița, care vine cu un sfat bun de la o persoană înțeleaptă. Veți primi un sfat în momentul cel mai oportun sau atunci când aveți cea mai mare nevoie. În a doua săptămână avem gongul, care vine cu un eveniment foarte important, un eveniment care te va răscoli. Dar în același timp eu spune că te va și liniști un pic. De ce? Pentru că avem fântâna dorințelor, care vine cu o dorință legată de relație, de familie, care devine reală, da? Se face realitate. Sfârșitul lui noiembrie vine cu anumite mici probleme care sunt temporare, care nu vor dura. Dragilor, dragii mei tăurași, se pare că luna lui noiembrie nu va fi o lună rea, chiar deloc. Haideți să vedem care este energia voastră. Eu nici n-am apucat. O energie de reînnoire, dragilor, o nouă viață, un nou început, o reîntinerire și o vindecare după perioade de criză. De asemenea, îmi vorbește de chakra sacrală. Da, se pare că încet, încet vine soarele, într-adevăr, și pe strada voastră. Haideți să mai scoatem încă o energie, că și voi sunteți mulți. Îl avem pe Pluto. Lasă-l să plece. Un sfârșit care se termină, dragilor. O perioadă neagră din viața voastră se pare că se va duce, va pleca. Iar cu Pluto aș spune că ai acea energie transformatoare, o schimbare care pentru tine va fi foarte importantă. Cum de asemenea, unii dintre voi e posibil să fiți un pic blocați în anumite gânduri care le dați ocol așa și de multe ori aceste gânduri negative și pe care tot le dați ocol așa, vin ori din cauza unor griji pe care vi le faceți, ori vis-a-vis de o situație, ori vis-a-vis de o persoană, sau posibil din cauza unor temeri pe care voi le aveți. Dar eu aș spune că cu această energie a lui Pluto, lucrul ăsta va rămâne în urmă și voi veți începe să vă regenerați, să renașteți, da? Pentru că îmi apar noi începuturi. Haideți să vedem pe plan profesional cum va decurge luna lui noiembrie pentru dragii mei din Taur. Viața profesională pentru dragii mei din Taur. Haideți să vedem. Chiar nimic. Atunci vom face așa. Haideți să vedem. Și avem diavolul,
5 de spade și un 3 de monede. Pe parte profesională. Dragilor, pe parte profesională ea spune că ai istețimea de a obține ceva pozitiv. Singurul lucru care îți vine așa ca un avertisment, nu amesteca niciodată munca cu dragostea. De ce? Pentru că e posibil să nu prea iasă bine. Da? Cei care poate aveți relații la locul de muncă cu alte persoane. De asemenea, diavolul mai vorbește și de o negociere de contract. Dar mare atenție la detalii, pentru că sunt informații care e posibil să nu ți se spună. Și mai ales cum avem și cinciul de spade aici, care pe partea asta a muncii îmi vorbește foarte mult de tensiuni și de o competiție posibil pentru un post. O competiție, mai ales pentru cei care încearcă să obțină un loc de muncă și au dat ceva interviuri, mai sunt și alte persoane interesate. Problema este că dacă, și nu neapărat problema, atul tău ar putea fi acela dacă ești stăpână pe acea activitate, atunci ai mari șanse să reușești să obții acest post. Da? Trebuie să fii foarte stăpân pe respectiva meserie, da? Pe care o are acel post și atunci poți învinge. Dacă nu vorbim pentru cei care deja au un job, aș spune că de asemenea apar posibil acuzații pe nedrept din anumite interese meschine, anumite interese ascunse, dar cu treiul de monede aș spune că nu le va ieși pasența foarte bine la acești colegi sau aceste persoane de la locul de muncă. De ce? Pentru că ai o valoare. Acolo unde tu îți desfășori activitatea, ai o valoare a ta. Chiar dacă poate nu ești plătit pe măsura muncii pe care tu o prestezi, totuși ai o valoare. Iar cei care căutați un loc de muncă, așa cum am mai spus, apare o competiție, apare aici un pic de luptă pentru un anumit post, dar unde voi, dacă sunteți siguri pe ceea ce știți să faceți, pe activitatea respectivă, sunt mari șanse să obțineți acel post. Haideți să vedem pe partea financiară cum stați, dragilor. Pe partea financiară, o muncă extraordinară, o atenție la detalii foarte mare, dragilor, munciți. Nu știu, ați muncit foarte mult să obțineți o anumită, ori să rezolvați o anumită situație financiară, ori să obțineți mai mulți bănișori. Totuși e o schimbare benefică pentru voi, pe care tu, într-un fel sau altul, ți-o doreai foarte mult. Da? Cumva, ori vei primi un ajutor bănesc pe care tu îl așteptai și în felul ăsta se va rezolva o temă materială, sau dacă nu vorbim nici de una, nici de alta, pur și simplu apare o îmbunătățire în general pe partea asta a finanțelor. Carul vine cu recuperări de vechi datorii, cu posibil bani care vin din exterior, da? Câștiguri neașteptate. Posibil, unii dintre voi, să vă desfășurați activitatea în domeniul turismului sau al transportului, da? Fie el transport de persoane, transport de mărfuri, da? Cert este că pe partea asta financiară vin bănuți. Posibil pentru unii să vină bănuți de la drum lung, cum spuneau odată ghicitoarele, da? De undeva din afară, din exterior. Cavalerul de bâte îmi vorbește de foarte multă acțiune, de foarte multă energie. Unii dintre voi veți fi foarte axați să aveți siguranța asta materială, o surpriză bănească. E adevărat, nu posibil să nu fie neapărat o cantitate extraordinară, dar acea cantitate de care tu ai nevoie. Vine și cu atenționare, încearcă să nu cheltui impulsiv în această lună.
noiembrie, da? Pentru voi, dragilor din Taur. Bun, haideți să vedem pe partea asta amoroasă. Dragilor, pe partea amoroasă avem magicianul, 7 de bâte și 9 de spade. Dragilor, nu știu ce se întâmplă aici. Și haideți să începem cu cei care sunteți într-o pereche. Avem magicianul. Magicianul îmi vorbește foarte mult de o situație negativă peste care tu vrei să treci și unde tu ți-ai dat seama că ești probabil singura persoană care poți rezolva această problemă dacă vorbim de o relație. Un 7 de bâte care vine cu, cum să zic eu, cu anumite persoane care pot fi involucrate în această situație. Sincer să fiu, cărțile îmi spun despre o situație destul de problematică pentru cei care sunteți într-o relație. Asta în mod special. De ce? Pentru că 7 de bâte, așa cum am mai spus, e posibil să apară implicarea mai multor persoane care va destabiliza așa un pic relația. E posibil cineva de la distanță să aducă ceva complicații în relație. Se pot rezolva, asta îți va da foarte multe nopți nedormite, te va face un pic să ai așa un pic de anxietate, un pic de stres, dar trebuie să vă spun că tot acest 7 de bâte vine și cu soluția. Dacă ai o discuție sinceră, onestă cu perechea ta și să puneți lucrurile cap la cap, toate aceste probleme care, culmea, vin din exterior, se pot rezolva. Da? Nu este ceva, probabil că undeva la sfârșitul lui noiembrie e posibil să apară acest lucru, unde noi avem aici anumite probleme temporare. Dacă vorbim de cei singuri, aș spune că posibil unii dintre voi să nu fie foarte pregătiți să își asume un compromis, să își asume o posibilă relație, da? Pentru cei singuri. De ce? Pentru că tot cu acest 7 de bâte aș spune că parcă nu... Pe voi vă interesează o persoană în mod special. Problema este că de aceeași persoană sunt interesați și alți pretendenți sau pretendente. Și voi cumva parcă nu prea sunteți dispuși așa să vă asumați acest compromis de a lupta pentru respectiva persoană. Nu știu, poate din orgoliu, din mândrie, cumva parcă nu sunteți foarte, foarte hotărâți dacă să luptați pentru persoana respectivă sau nu. Totuși, cu acest 9 de spade, trebuie să vă spun că nu prea... Acum îmi dau seama și de ce nu o faceți. Pentru că nu prea aveți încredere. Nu vă inspiră încredere. Da? Nu vă inspiră încredere și respectiva persoană. Și așa cum îmi place mie să o spun, încrederea nu vine din fabrică, ea se câștigă. Da? Eu aș spune că cumva, uite, un aspect care, fără să vreau era cât pe acesta omit, pentru cei care sunteți într-o pereche, posibil să vă faceți gândurile pe care voi le aveți și energia pe care eu am văzut-o aici, vine tocmai din cauza faptului că sunt alte persoane din exterior care vă tot dă apă la moară în gânduri negative cu acest 9 de spade, da? Ca și cum ceva este ascuns, ceva tu nu poți să vezi, da? Mare grijă cu acordatul încrederii în persoane recent cunoscute pentru unii dintre voi pe planul ăsta amoros. Haideți să vedem care sunt numerele angelice pentru voi în această lună noiembrie, da? Să vedem date importante, sfaturi pentru dragii mei din... Și avem numărul 18, data de 18 noiembrie sau de 9 noiembrie, sau persoane născute într-o zi de 9 sau într-o zi de 18.
în care se pare că simțiți nevoia de a deveni un pic mai independenți, de a nu mai depinde de anumite persoane. De asemenea, avem data de 24 noiembrie, data de 6 noiembrie, în care simțiți nevoia să fiți un pic generoși. De ce? Pentru că vreți să aveți relații echilibrate. Și, nu știu, probabil că se va acutiza necesitatea asta de a avea mai multă grijă de ai voștri. Da? De cei dragi vouă. Și avem aici numărul 333, care îmi vorbește posibil ori de data de 3 noiembrie, de 6 noiembrie sau de 9 noiembrie, se repetă încă o dată, care, ce-și cere când apare acest număr, ce-și cere? Ți se cere să-ți folosești acea calitate de lucrător al luminii pentru a-i ajuta pe toți. Să trăiești, să trăiești într-o lumină cât mai pozitivă, atât pentru tine cât și pentru cei din jurul tău. Se pare că vei simți că ești mult mai puternic, mult mai puternică și de asemenea acest mesaj probabil că e direcționat către cei care sunteți născuți poate într-o zi de 3, într-o zi de 6 sau într-o zi de 9, indiferent de lună. Haideți să vedem ce litere inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau va avea oarece importanță pentru voi de-a lungul lunii lui noiembrie. Nu le voi mai amesteca să aștept să mi le dea cărțile, pentru că aceste cărți sunt foarte noi și efectiv se lipesc și nici nu alunecă foarte bine. Uite aici, de exemplu, cred că am 2 cărți, da. Așa că voi lua random. Și avem litera O, litera P, litera W, litera D, litera E, nu, mă scuzați, litera Q, litera Z și litera H. Inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane care să aibă ceva importanță pentru voi. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de aceste persoane? E posibil ca unele dintre ele să încheiați, să vă ajute să vă îndepliniți anumite dorințe foarte, foarte mari pe care voi le aveți. Și aș mai spune că altele vă vor ajuta să începeți lucruri noi și promițătoare. Cum de asemenea e posibil ca, nu știu, mai ales cei care poate rezonați cu litera H, e posibil să aveți oriceva conflicte, oriceva să vă cam tulbure liniștea. Și haideți să vedem și un ultim mesaj din partea grădinii secrete pentru dragii mei din Taur, luna lui noiembrie, și avem oportunități. Ce interesant! Se pare că nu trebuie să cauți norocul, pentru că el va veni într-un moment total neașteptat. Așa că, dragilor, cum puteam să încheiem mai bine decât cu acest mesaj? Probabil că și eu mi-aș dori pentru toți care sunteți și care vedeți această lectură, ca norocul să vină în întâmpinarea voastră, să nu mai fie nevoie să-l căutați. Norocul poate veni nu numai prin sume materiale, el poate veni poate printr-o familie frumoasă, printr-o pereche înțelegătoare. Acestea sunt bogății care de obicei nu costă bani sau n-ar trebui să coste bani, dar care ne fac viața mult mai frumoasă tocmai prin diversitatea și prin lucrurile care ni le aduc în viață. Da? Nu putem cumpăra ceea ce simțim.
Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Ca de obicei, vă aștept cu mare drag aici pe canal. Cei care poate nu sunteți încă abonați și ați rezonat poate sau v-a plăcut pur și simplu lecturile mele, nu ezitați, abonați-vă, lăsați un comentariu, lăsați un like. Și eu aș mai spune, uite că am uitat la Zodia Berbec să o fac, aș fi curioasă să-mi scrieți în comentarii cam de pe unde vizionați lecturile mele. Mulțumesc tare mult, un noiembrie liniștit, un noiembrie plin de vești bune și fie ca acest noroc să vă găsească în timp util. Până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!